amândoi sub același acoperiș, înțelegi? Uite-te și tu, eu știu să te fac fericită, vezi? Dar eu nu sunt fericit. Ce tu ești fericit? Da, eu sunt fericit. Tu ești fericit. Da? Tu ești fericit. Da. Nu ai cum să fii fericit. Îți garantez, eu sunt un om senin și fericit. Dacă mai spune, dacă tu ești fericit, fac o fi de mine. Stai că te am uitat. Da, sunt fericit. Păi cum să spun că nu sunt fericit dacă eu sunt fericit? Nu ai cum să fii fericit. N-ai cum. N-ai cum să fii fericit pentru că te-ai născut într-o situație tragică. Zice? E prima dată când aud tâmpenia. Orice om care nu s-a născut frumos, bogat și sănătos, este o situație tragică și nu ai nici. Ești bolnavă? Că eu sunt sănătos. Da? Sunt două ingrediente fundamentale. Omul nu e fericit. Decât atunci când e frumos, bogat. Și cum poate fi un om simultan și de apururi, frumos, bogat și sănătos? Dar nu poate. Un om frumos Știu. nu greșit. Un om frumos înseamnă să aibă bani. Înțelegi? Am înțeles. Pentru că dacă o să aibă bani și nu să fie fericit, atunci când o să aibă bani, o să fie treabă până prea târziu și uite din nou să se facă bani. Pot era demonstrat. Erați demonstrant, nu? Da. Am soluția. Da? Da. Afundarea în mocir la cotidianului este singura salvare a oamenilor obișnuiți. Uită-te la mine, eu care nu excelez în nimic, pe mine, cotidianul ăsta mizerabil mă salvează, înțelegi? Da.